Salutare toată lumea, eu sunt Vali SW și astăzi o să filmăm primul episod din Earn to Die 2. Deci haideți să începem. Bine, avem doar story-ul. Bla bla bla, unde să pun show-ul ăsta? Aha. Așa. Și acum o să fac eu tot ce de făcut. Am mai jucat eu off-camera ca să învăț și eu controlele, că e prima oară când joc. Mi-am upgradat puțin mașina și hai să începem. Se pare că deja facem ravagii frumoase. Luați vă în gură. Nu încămați. Asta văd că suntem pe val. Iacu ce calaca, bum! Da, și în această seară va veni și Alex și vom face un al doilea episod din Minecraft, marele început. Și da, deci așteptați în această seară episodul pentru că va apărea. Scuzați-mă că am răcit. Da. Deci cam aici am ajuns. Se pare că am mai făcut niște bănuți de mai băgăm la mod la benzină. Următoarea mașină va fi asta. Dar până atunci nu putem să o luăm, că după ce terminăm chestiile astea. Deci hai! Let's do this! Hai dacă stă și un și da. Acesta e jocul, sper că dacă îl vreți și voi se găsește pe Google Play, nu știu, magazin Play, nu știu cum se numea, că Alex l-a deschis, nu eu, sau după App Store dacă aveți iPhone, da, și dacă vă place o să mai continuăm cu el și o să facem chiar o serie până la sfârșitul jocului. Și cam asta este joculețul. Și sper să vă placă. Uite, mai facem... Stați, am filmat 2 minute, deci o să-l facem de 15 minute. Acest episod o să facem de 15 pentru că am văzut multe plângeri la primul episod de Minecraft pentru că de ce l-ați făcut de 6 minute, că nu-mi place. Ei bine, l-am făcut de 6 minute pentru că Alex a fost sunat, ați auzit și voi la final că trebuia să plece acasă, n-am avut ce face, trebuie să închidem filmarea. Și da, așa s-a încheiat, că altfel continuam și făceam mai lung, dar pentru că el a trebuit să plece. Am mai făcut un videoclip cu Nebulos care va apărea astăzi. L-am făcut ieri. Și da, va apărea astăzi. La fel cu episodul de Earn to Die. Am rămas. Ai mă că mai am boost. Nu mai am boostul că fără frică. Bine, ce să ne mai upgradăm noi? Hai să ne upgradăm roțile, că știu că șmechere. Upgradate. Ia uite-le. Mamă, ce frumos. Ne upgradăm și engine. Așa, perfect. Da. Și episodul ăsta va fi pe părți, da? Pentru că e pe 15 minute o să-l fac de 7 minute și 30 de secunde o să-l fac. O să fac partea a doua mai pe seară, dar o să postez mâine. Deci sper să nu vă supărați, dar e primul episod, ce vreți. Nici nu mă prea pricep la joc, abia mă văd și eu acum. Ia uite. Ce șmecher. Și da, jocul, dacă n-ai ce face, e un joc foarte bun. Vi-l recomand. Dar jocul ăsta are o prostie în el. De ce n-ai pune zombie în calea ta? Adică de cât te oprezi, dar nu încearcă să te mănânce sau ceva. Nici nu cred că pot. Și am ajuns la benzinăria. Prima parte, yeah!
cat, dude. Și al nivel, că de-abia am început. Ok, să vedem ce ne putem upgrada. O să ne upgradăm transmisia. Și da, la drum. Hop. Deja vedeți că nu e aceeași mapă, începe altfel. E într-un fel aceeași, doar că mai în față puțin. Aici o să folosim butoaie, după cum știu. Da, folosim butoaie. Uite, buf! Așa. Haideți să facem lată. Asta e vorba mea, să facem lată. Jocul ăsta mi-aduce aminte de un joc cu un băiat care făcea șmecherii cu skateboard, cu bicicletă, cu toate Monster Truck. Nu mai știu cum era un îmbrăcat în alb și era super șmecher acel desen. Îmi plăcea chiar foarte mult. Îmi venea să încerc și eu să fac dintre alea când mă uitam la el. Și cam asta era. Și chiar era un desen foarte bun, nu știu de ce l-au scos, parcă era pe Disney Channel sau pe... nu știu pe ce era, dar... parcă era super... ce înseamnă, nu știu, super hardly, nu știu. Da, era un desen foarte șmecher, acum vorbesc despre chestiile astea pentru că nu mai am despre ce vorbi. De videoclipuri că nu sunt cu Alex, nu prea am ce vorbi. Dar eu mai mult îi zic Mihai, dar pentru videoclipuri el e Alex. Iar eu pentru videoclipuri sunt Vali SW sau Vali Soft. De la asta vine prescurtarea SW Soft. E un vechi grup al meu, mai vechi și n-am putut să renunț la el, la amintire. Da, am ajuns la 7 minute, deci cam asta a fost, sper că v-a plăcut primul episod, partea a întâia. Și ne revedem mâine de dimineață cu a doua parte, pa, pa!